Buziaș, orașul copilăriei noastre, orașul care încă trăiește, adânc în inimile celor ce nu l-au uitat, iar izvorul care îi poartă numele, Moș Băzieș, stă și astăzi ca o amintire vie a vremurilor de altădată. Când închid ochii, văd din nou aleile lungi, platanii bătrâni și parcul acela verde, unde timpul părea că stă pe loc. Aud și acum foșnetul frunzelor și pașii oamenilor care mergeau încet sub umbra copacilor, iar printre ramuri săreau veverițele, micuțe, grăbite, jucăușe, ca niște suflete vii ale parcului. Noi, copiii, le priveam cu ochii mari și râdeam fără griji. Doamne, ce vremuri! Strandul din Buziaș, locul verilor noastre fără sfârșit, unde ne bălăceam ori întregi în apele minerale, cu râsete curate de copii și suflete fără apăsare. Apa strălucea în soare, iar glasurile copiilor răsunau până seara târziu. Parcă și acum mai aud ecoul acelor zile și grădina zoologică ce bucurii mai aducea copiilor. Căprioarele blânde care se apropiau încet de gard și fazanii colorați, atât de frumoși încât păreau veniți din povești. Noi priveam uimiți, cu inimile pline de bucurie, iar pentru câteva clipe lumea întreagă părea mai frumoasă. Cazinoul vechi, tăcut și plin de amintiri, stătea impunător ca un martor al vremurilor bune de altădată. Aleile, băncile vechi, parcul cu pomii verzi, toate păstrează și astăzi urmele pașilor noștri. Și parcă peste întregul Buziaș plutește o liniște adâncă, o tristețe frumoasă care vorbește direct inimii. Iar noi, copiii de atunci, am rămas doar cu amintirile. Amintiri despre izvorul Moș Băzieș, despre ape minerale, despre veverițe, despre căprioare și fazani, despre strand, despre verile care păreau fără sfârșit. Buziaș nu e doar un oraș, este copilăria noastră, este dorul nostru, este lacrima care cade încet atunci când ne aducem aminte de vremurile ce nu se vor mai întoarce niciodată.